comunicarea asta prin mass media să facem... Bună ziua! Stimați telespectatori, astăzi avem onoarea să facem un nou episod din emisiunea noastră, Made in Romania, în care ne-am propus să prezentăm elitele României, celelalte elite în afara academicienilor Academiei Române. Aceea este o emisiune separată, se cheamă Academica și avem și acolo onoarea ca săptămânal să avem ca invitat câte unul din academicienii Academiei Române. Pentru ca să fim foarte direcți, că timpul ne presează, astăzi avem onoarea să filmăm mai multe episoade din emisiunea noastră cu un om extraordinar, profesor universitar, doctor inginer, Nicolae Drăgulănescu, pe care îl voi ruga pentru început să-mi răspundă la o întrebare mai dificilă. Dumneavoastră, domnule profesor, sunteți inginer electronist, profesor universitar, titular al unui doctorat și al unui masterat în Franța, al doilea doctorat în România, bursier Fulbright în SUA și autor al câtorva sute de cărți. Mă întreb când ați avut timp să le scrieți. Manuale, articole, comunicări științifice. Ați trăit și lucrat ca profesor universitar în 4 state, Algeria, Franța, SUA și Coreea de Sud. Probabil că limba coreeană nu o înțelegeți, dar în mod sigur franceza, engleza și limba română le vorbiți la perfecție. Cu toate acestea, nu v-am mai văzut prezent în mass media noastră de peste 15 ani. Dacă vreți să ne spuneți câte ceva din toate aceste... deci să ne lămuriți și... Ar fi bine să ne dați pe mult. Așa, deci v-aș ruga foarte mult, mai întâi să-mi spuneți câteva cuvinte despre dumneavoastră și după aceea să îmi spuneți despre activitatea dumneavoastră ca profesor universitar în 4 state, despre câte ceva despre bursa Fulbright pe care ați avut-o în SUA, despre al doilea doctorat din România, despre doctoratul și masteratul în Franța. Mi se pare că ați avut onoarea să-l cunoașteți personal pe domnul profesor universitar, doctor Denis Buican. Deci, vă las pe dumneavoastră să vorbiți absolut cât doriți despre toate aceste subiecte, pentru că nu știu dacă ne ajunge toată emisiunea să le epuizăm. Da, cu respect. Vă mulțumesc, întrebări foarte incitante și încerc să fiu cât mai clar și mai explicit în tot ce spun. Deci, pasiunea mea a fost din copilărie informații. Informația în sensul facilitării cunoașterii. Cunoașterea însemnând înțelegerea informației. Și de asta predau de mai mulți ani un curs care l-am început în Statele Unite, l-am continuat în Franța și în Coreea de Sud, denumit Bazele științei informației. Deci informația este esențială pentru mine, de aceea urmăresc cu interes canalele noastre de televiziune, canalele de știri mai ales, dar și alte canale și mă bucur foarte mult că am acces acum prin televiziunea digitală la peste 100 de canale străine. Cunoscând engleză, franceză, germană, rusă, pot să ascult aceste canale, să le vizionez de câte ori vreau. Problema este că nu apar toate canalele pe care aș fi vrut eu să le văd. De exemplu, canale în limba franceză avem foarte puține, deși România este o țară francofonă și mai plătește și cotizații la Organizația Internațională de Francofonie. Limba franceză a fost până în 94-95 mult mai apreciată decât limba engleză în România. Am avut de 2 ori și jumătate mai mulți elevi, profesori, studenți în limba franceză decât în limba engleză. Acum, după 25 de ani de apartenență la Organizația Internațională a Francofoniei și la Asociația Universităților Francofone, avem invers. De 2 ori mai mulți studenți și profesori și elevi la limba engleză. Nu sunt dușmanul limbii engleze, cum cineva s-ar grăbi să spună. Dimpotrivă, vorbesc limba engleză, am predat în Statele Unite, în Coreea de Sud, în limba engleză. Nu asta e problema. Dar asta este o altă discuție despre francofonie pe care sper să o mai avem în continuare. Să revin la parcursul meu profesional. Așa cum ați menționat foarte corect, sunt inginer electronist de meserie, deci un om care se bucură să construiască, nu să dărâme, ca atâția în epoca de astăzi, și un om care îi place tot ce este rațional, logic și apreciază inteligența rațională. E adevărat că n-am fost educat în spiritul inteligenței emoționale despre care se face atâta caz astăzi, dar asta e legată de manipulare. Și dușmanul meu numărul 1, trebuie să o spun prima dată public, este manipularea.
Am învățat despre ea pe vremuri, zicea propagandă, până în 90. După 90, cineva undeva a spus, manipularea asta e foarte importantă, că ne aduce bani. Hai să învățăm să manipuleze oamenii în proporție de masă. Și așa au apărut niște școli de jurnalism care au generat specialiști în manipulare. Manipularea asta însă are și virtuți pozitive. N-am aflat din România asta, am aflat din Franța. Pentru că în România manipularea e folosită aproape exclusiv în scopuri, să zic, negative. Deși unii se bucură că își vând produsele și că fac publicitate de primă parte în mass media, adică publicitate din partea distribuitorilor, prestatorilor, producătorilor, furnizorilor. Nu e normal. Trebuie să avem publicitate din partea organismelor de terță parte, care să spună, da, produsul X este cel mai bun pe piață. Dacă unul vine și să bate cărămida în piept, produsul meu e cel mai bun, cumpără-l că numai eu îți dau așa ceva, el nu are credibilitate, dar lumea la noi acceptă și asemenea publicitate. Asta înseamnă manipulare. Să revin. Deci manipularea are virtuți pozitive, în sensul că, de exemplu, te ajută pe tine, manager, să înțelegi de ce oamenii rezistă la schimbări. Există o anumită rezistență la schimbare. Și e normal. Există o reticență la schimbare. Asta e un fel de rezistență pasivă, rezistența activă fiind manifestată prin certuri, prin disensiuni, prin opoziție, chiar prin șantaj, prin tot felul de gesturi și acțiuni și inițiative care pot dăuna foarte mult unei firme. E bine, rezistența asta la schimbare se poate reduce prin manipulare. Dacă vrei să faci așa ceva, în mod științific, există tot felul de cărți care spun ce și cum. La noi au fost tipărite cărți în proporție de aproape 100 de titluri, după 90, despre manipulare. Foarte interesante. Le-am citit cam mai bine de jumătate dintre ele. E vorba de manipularea informațională, manipularea corespondenței, manipularea telefoanelor, comunicării informaționale. Dar prin manipularea asta ce fac? Fie aduc un om în cadrul unei formațiuni politice sau în cadrul unei secte, fie îl convinc să cumpere ceva de care nu are nevoie și așa apare societatea de consum în țara asta. Deci, faptul că noi acum avem totuși o societate de consum, după ce, bineînțeles, s-a distrus industria noastră națională, de 7.000 de întreprinderi, dacă mai avem vreo 700 funcționale, producem ce producem cu sprijin străin, cu capital străin, dar net de locuri de muncă al lor noștri. Și faptul că au plecat din țară 4,5 milioane de oameni e foarte grav. Însă, ei, e dreptul lor, în primul rând, să circule în afară, să se angajeze, e dreptul europenilor să circule într-o țară în alta, acum nestingerit. Și asta e foarte, foarte bine. Fiecare își face viitorul care îl crede de cuvință. Însă, faptul că noi nu mai avem industrie și producem în beneficiul altora, schimbă total valorile și principiile de acțiune. Deci, practic, noi ar trebui să putem să prosperăm prin industrie, nu că era o teză marxist-leninistă asta. Prin industrie vom fi independenți și așa mai departe, cum se susținea încă de pe timpul planului Valev de 64. Prin industrie reușim însă să oferim locuri de muncă populației și mai ales să fim creatori, să fim competitivi pe piața mondială. La ora actuală ceea ce contează cel mai mult este competitivitatea. Și fiind implicat în acest domeniu, am reușit să-mi dau seama cât de mult am pierdut la capitolul competitivitate după 90. Dacă de bine de rău eram pe locul 30 ceva în anii 90-91, după evenimente, înainte fusese chiar mai bine, acum suntem pe ultimele locuri, în tot topul, pe la locul 70 ceva, mai rău și decât Bulgaria. Dar ce înseamnă competitivitatea asta? Înseamnă că produsele noastre pot fi vândute pe anumite piețe, pot fi să câștige cumpărători. Bun, deci, practic, eu am reușit să mă implic în mai multe domenii, să zic, de pionierat, de nișă, cum se spune acum, și mă bucur mult că avem ocazia să discutăm public. De ce n-am mai apărut în mass media? Pentru că nu m-a invitat nimeni. De ce nu m-a invitat nimeni? E problema actualelor canale de televiziune, mass media. Vreau să spun că prin anii 90, chiar 2000, în calitatea mea de fost președinte al Comisiei Naționale de Standarde de Metrologie Calitate, de fost ministru al calității, cum se spunea neoficial, în calitatea mea de secretar general al Fundației Române pentru promovarea calității, apăream destul de frecvent în mass media și presă și televiziuni. De la un timp însă accentul se pune pe altceva, pe atragerea oamenilor către emisiuni orientate spre scandal, spre senzațional, spre cancan, spre bârfă, spre tot felul de invenții care să-i atragă ca să dea audiență.
Ori eu nu prestez asemenea servicii, nu am asemenea informații și nici nu vreau să mă fiu implicat în așa ceva. Deci dacă vrem să dezbatem ceva serios, cum și ce să facem, da, cu multă plăcere. De ce vă spun toate astea? Pentru că eu sunt un fel de apologet al calității, da? Nu al perfecționismului. Asta e o utopie, perfecționismul. Calitatea însemna pe vremuri ce? Conformitatea cu regulamentele, cu legislația, cu standardele, așa foarte bine, cu standardele. Astăzi, calitate înseamnă mai mult, înseamnă satisfacția clientului. N-ai calitate, nu se vinde produsul, clientul este nemulțumit și pleacă și le spune și alții. Produsul tău e prost, nu ți-l cumpăr și dai faliment. Știați că în România așa ceva nu se poate? Deci un consumator de la noi nu se poate comporta ca un consumator din Occident. Ăla își alege când cumpără ceva în funcție de două elemente. Calitate maximă, deci adecvare la propriile sale cerințe, și preț minim. Noi, de bine de rău, pentru că nu prea știm ce înseamnă calitatea și nici nu avem exigențe deosebite, cerințe pe care să le comparăm cu ce găsim, și pentru că nici nu știm cum să evaluăm această calitate, noi cumpărăm în realitate tot ce este la preț minim. Și asta înseamnă că există o presiune asupra producătorilor, prestatorilor să ne dea ceea ce ne trebuie. Exemple sunt foarte multe, poate facem o altă emisiune cu așa ceva dacă interesează pe cineva. Deci calitate, satisfacția clientului în România nu prea există, pentru că nu putem să știm tot ce se oferă pe piață, cu ce caracteristici și mai ales cu ce raport calitate-preț. În alte state există ceea ce se numește testare comparativă. Se publică acum și online, dar înainte erau cataloge groase, în care apăreau produsele de același tip, cu aceeași funcționalitate, dar cu caracteristicile lor diferite. Și cineva, un om experimentat, cu aparate de laborator, laboratoare de testare, spunea, asta e bun, asta e mai puțin bun, asta e prost, asta e foarte bun. De exemplu, pastele de dinți. Avem câteva zeci de paste de dinți în România. Păi ce criteriu să aleg o pastă de dinți? Habar n-am. Dacă citesc eticheta uneia, nu înseamnă că m-am identificat. Trebuie să citesc etichetele tuturor. Și mai ales cineva trebuie să mi le aducă pe toate ca să le pot să am acces la ele. Treaba asta este refuzată în România. De ce? Pentru că, practic, testarea comparativă nu se face. Eu am introdus-o în proiectul meu de lege, viitoarea ordonanță 2192, dar domnii din cabinetul Stolojan, care am predat acest document în 92, au considerat că nu e cazul să facem testare comparativă. Și aici suntem și acum, în 2021. Nu avem testare comparativă în România. În schimb, alte țări au. Uitați-vă în Germania, Stiftung Warentest, Fundația Warentest, testarea mărfurilor. Ei, practic, testează orice produse care pot fi periculoase pentru om, dar și pentru mediu. În sensul că dăunează vieții sănătății omului sau vieții mediului. Practic, la noi se refuză treaba asta, deși avem laboratoare acreditate, nu 1, 2, 10, avem aproape 800 de laboratoare acreditate. Și degeaba, nimeni nu se gândește la chestia asta. În schimb, promovăm publicitatea pentru produsul X. Și eficiența publicității, ca raport între costul ei și efectul creșterii vânzărilor, este foarte mare la noi. Și lumea a întrebat de ce și cum. Chiar am fost la o conferință internațională în care s-a analizat fenomenul ăsta nemaipomenit. De ce e așa de eficientă publicitatea în România? Am băgat 1 milion într-un spot publicitar și mi-a crescut 100 de milioane vânzarea la produsul cu tare. Păi este pentru că lumea este puțin informată, puțin educată și nu are criterii de selecție. Pe de o parte. Pe de altă parte există o legislație. Tu, stampă pușă sau marele specialist sau chiar un canal de televiziune, n-ai voie să spui despre o firmă că a făcut cu tare probleme consumatorilor. Numai justiția se pronunță, numai justiția dă verdictele astea. Poate că e bine așa, dar nici măcar ce spune justiția nu se cunoaște. Avem o autoritate națională de protecție a consumatorilor, care, într-un fel, copilul meu, Vitek, sau dacă vreți, nepotul meu, eu am făcând proiectul de hotărâre de guvern prin care s-a creat oficiu pentru protecția consumatorilor. În momentul când face acele faimoase controle tematice, când dă amenzi pe teren agenților economici, acum se numesc profesioniști. Nu se mai numesc nici agenți, nici operatori economici, se numesc profesioniști. Ei, când fac toate astea, nu au voie să spună numele lor pe niciun canal TV. S-au cerut de 10 de ani așa ceva și ei continuă să nu dea niciun nume. De ce ar fi trebuit să dea numele?
ca să boicoteze, ăsta e cuvântul, consumatorii, serviciile provenind de la acel furnizor care nu are satisfăcut legea, drepturile consumatorilor. Dar numai justiția are voie să spună asta. Tu, ANPC, nu ai voie să spui asta. Eu zic că se poate găsi o soluție ca ANPC-ul să poată să spună chestia asta. Să revin. Deci vă spuneam că am 4 domenii de nișă în care m-am implicat și care mi-au adus multe satisfacții. Totul a plecat de la cunoașterea limbilor străine, un sfat pe care l-am urmat de la părinții mei. Am învățat aici, în această casă, limba franceză, am învățat la școală limba germană, rusă și apoi singur am învățat limba engleză. Toate acestea mi-au deschis un larg spațiu de cunoaștere. Am putut să mă informez din timp și, practic, accesul la aceste 4 limbi, la informația în aceste limbi, mi-a deschis mult orizontul. O altă deschidere care am făcut-o, în afară de asta cu limbile, a fost deschiderea către calitate. Eu am lucrat într-o întreprindere socialistă, întreprinderea de aparate electronice de măsură și industriale, care era o perlă a coroanei, cum s-ar spune acum, înainte de 90, singură, unicată în România, care producea câteva zeci de aparate electronice de măsură cu scheme originale, cu concepție originală, făcute la Institutul de Cercetări Electronice, unele de calitate foarte bună, exportate, și mai producea sub licență strămoși și telefoanele mobile de astăzi, care se numeau radiotelefoane. Mobile, radiotelefoane fixe, radiotelefoane portabile. Faptul că am lucrat acolo mi-a deschis mult orizontul către industria electronică a României, care astăzi nu mai există, din păcate. Din cauza intereselor rechilor imobiliari, dar și al unor persoane care au mijlocit vânzarea pe mai nimic a clădirilor aferente cu tot capitalul lor social, mai ales echipamente, utilaje, aparate. Deci, în fabrica aceea, timp de 6 ani, am realizat unele lucruri interesante și care au rămas. Și acum sunt administratorul unui grup pe Facebook al vechilor salariați. Vreo 3000 au fost și sunt foarte încântați să mai poată comunica între ei, să-și aducă aminte de timpul de. Asta nu înseamnă nostalgia comunismului, cum consideră unii. Asta înseamnă faptul că ai trăit totuși onorabil atunci, ai făcut niște deschideri, ai anumite merite și bucurii și că ai anumite satisfacții peste ani. Deci asta a fost a doua, deschiderea asta către electronica. Fiind inginer electronist, e pe undeva normal. A treia a fost deschiderea către educația internațională. Eu am călătorit mult prin lume, mi-am dorit de totdeauna așa ceva. În 69 a fost prima mea ieșire, bineînțeles la Moscova, cum se putea pe vremuri. Toată lumea mergea la Moscova, vadă Piața Roșie și mauzoleul lui Lenin. Și asta se putea atunci. Mai puteai merge în țările socialiste și atât, nicio țară capitalistă. Abia mai târziu, abia după 7 ani după terminarea facultății, am reușit să plec în fine din țară mai mult timp ca să văd lumea. Am ajuns în Algeria, unde am fost profesor timp de 4 ani. A fost o solicitare specială a fostului președinte Boumediene către Ceaușescu să-i ajutăm să-și creeze cadrele naționale în telecomunicații și în alte domenii și imediat tovarășii de aici din țară s-au dat peste cap să îndeplinească porunca lui Ceaușescu să trimită oamenii în afară. Și am plecat în condițiile unui decret ceaușist 233, conform căruia trebuia să plătesc jumătate din salariul primit acolo Ministerului Învățământului, contra lei, și Ministerul Învățământului nici măcar nu mi-a plătit contribuția de asigurări sociale pentru aceia ani, am descoperit după 40 de ani chestia asta. Dar pentru mine, de acolo, am reușit să circul în lume. Și ca mine făceau marea majoritate. Din Algeria am reușit nu numai să văd țările vecine, Marocul, Tunisia, Egiptul, dar am reușit să văd Europa Occidentală, visul de nedeplinit al multor români în acea vreme. Deci România era ca o închisoare, dar abia că puteai să ieși până la Rusia sau într-o țară socialistă, mai departe în țările capitaliste nici pomenea. Și 4 ani am călătorit cu mașina mea prin aceste țări din Europa Occidentală. Am ajuns și în Statele Unite și în Canada, nu ca să rămân acolo, doar ca să văd ce înseamnă. Sigur, condiția de emigrant, azilant, mi erau cunoscute, dar nu ca să le practic, ci ca să știu că există. Cam 3 sferturi dintre colegii mei cu care am fost în Algeria au preferat să devină emigranți sau azilanți. Unii au cerut azil politic și asta însemna să spui statului gazdă că ai suferit în țara lui Ceaușescu, politic, etnic, sexual, religios, după caz.
Alții, prin calitățile lor profesionale, s-au putut angaja în industria electronică din statele dezvoltate și au fost apreciați și o duc foarte bine și acum. Dar vreau să vă spun că 3 sferturi au ales acest drum al emigrării și al azilului. Și mi-a dat de gândit. Eu am revenit în țară, că mi s-a terminat aprobarea de la București ca să stau acolo și am avut parte de niște lucruri absolut incredibile. Dar asta este un alt capitol despre care cred că putem discuta altă dată. Deci, în continuare, am dorit mult să am o confirmare externă a formației mele, pentru care, după un doctorat susținut în 91, teza fiind gata înainte de 89, de 90, am reușit să mă înscriu la o masterat în Franța, École Supérieure de Commerce de Paris, care am obținut o a doua calificare, masterat în managementul calității, un domeniu care mă atrăgea, era cunoscut în industrie, dar pe care nu-l cunoscusem deloc în facultate. Și așa am devenit, să zic eu, cu o bază serioasă în materie de managementul calității, un domeniu care ne-ar fi foarte util, din păcate neglijat, deși în facultate, în electronică, în alte facultăți din Politehnică se predă la toate seriile de studenți, în industrie și mai ales în administrația publică, serviciile publice la noi, este un simulacru. Nu este ceea ce ar trebui să fie. Dar asta e altă discuție. Și după ce am terminat acest masterat, prin 94, m-am înscris la un doctorat în Franța. Vreau să văd cum arată un sistem doctoral acolo, cum arată o universitate franceză din interior. Și la Universitatea Paris 10 Nanterre am reușit să susțin o teză de doctorat în 98, conducătorul ei fiind vestitul profesor Denis Buican, care la vremea aceea era șeful catedrei de istoria științei în Universitatea Paris 10 Nanterre. Universitatea asta este cea care a declanșat așa numita Revoluția Studenților din anii 68-69 și avea un oarecare renume revoluționari, ca să zic așa. Dar universitatea era foarte civilizată, foarte primitoare. Toată experiența mea acolo a fost binevenită. Deci, al doilea doctorat, primul a fost în electronică, al doilea a fost în istorie contemporană. Și teza mea s-a ocupat de istoria, geneza, dezvoltarea științei și tehnologiei informației. Un domeniu extrem de vast și foarte dinamic, care practic e viitorul și al nostru acum, nu numai al statelor dezvoltate. Ulterior am fost profesor invitat în Franța, în mai multe universități, fie cu cursuri, fie cu diferite conferințe. Toate acestea mi-au atras însă și interesul către Statele Unite, pentru că era zona anglofonă pe care încă nu pătrusesem, drept pentru care am candidat la o bursă Fulbright în 99, după ce am luat al doilea doctorat, și am fost imediat aprobat pentru o stagiu postdoctoral de 9 luni la Universitatea din Pittsburgh, în care am avut un proiect foarte clar și foarte interesant. Cum au reușit Statele Unite să îmbine electronica, pe care o cunoșteam prea bine, cu știința informației, ceva nou care venea din domeniul științelor sociale, din domeniul științelor umane. Și 9 luni cât am lucrat acolo, am avut de-a face cu studenții americani, am colindat Statele Unite cu asta de est, cu asta de vest, cu vestitul tren Amtrak, cu bilet în circuit, a fost o experiență inedită. Să călătorești o lună cu trenul lor Amtrak, de la coasta de est la coasta de vest și în Canada pe $170. Da, am spus-o și altora, mergeți și căutați dacă vă interesează. Ei, și faptul că am pus la punct cursul ăsta acolo cu studenții americani a contat foarte mult ulterior. Pentru că revenit în Europa, francezii au fost primii care m-au solicitat să le țin cursul. Am ținut în 2 universități și peste încă vreo câțiva ani, în 2008, am ajuns să predau acest curs și în Coreea de Sud, care era foarte interesată să vadă cum arată cadrele didactice din Europa de Est. Eu cred că am fost primul profesor invitat, profesor universitar invitat în Coreea de Sud să predau un curs tehnic la o universitate privată. Așa mi s-a spus, la Ambasada Coreei de Sud la București. Prezența asta în Coreea de Sud timp de 9 luni a fost foarte, foarte interesantă și inedită, pentru că ești într-un mediu cultural complet schimbat față de ce știi din Europa și Statele Unite. Gândiți-vă că alfabetul lor e cu totul altceva, că limba lor este extrem de dificil de învățat și că până găsești o persoană cu care să vorbești în limba engleză, poate să treacă ore și zile.
Noroc că acolo am avut un fel de asistent, de fapt era un student al meu, care era ca secretar, ca asistent, a fost foarte apropiat, m-a ajutat în toate. El m-a ajutat să închiriez un studiu, o garsonieră cu $2000 pe lună, nu venea să cred că e așa venea preț. Plătea universitatea, e adevărat, dar totuși în Seul să stai cu $2000 pe lună e prea mult enorm. El m-a ajutat să cunosc diferite instituții, autorități, dar toate cursurile mele erau în engleză. Și vă spun drept, am avut de-a face cu cei mai motivați studenți din viața mea. Ce americani, ce francezi, ce români, coreeni. Coreenii stăteau cu mine 10-12 ore. Aveam permanent de dimineață de pe la 8-9 până seara pe la 10, biroul deschis și studenții veneau să stea de vorbă cu mine. Unii vorbeau mai prost engleză, dar toată lumea vorbea. Asta e mare lucru. Și erau interesați, erau pasionați. Cursurile nu se desfășurau ca la noi, în sensul că tu vorbești și studenții tac. Deci povedeala era dialog. Și totul cu mijloace electronice extraordinare. Mi-aduc aminte că aveam un pupitru, calitate de conferențiar sau, mă rog, profesor care preda într-un anfiteatru. De la pupitrul ăla, nu numai că aveam acces în rețeaua internet, treabă care nici nu exista pe vremea aia la noi, dar aveam acces la mijloacele audio-video ale sălii. Puteam să proiectez pe mai multe ecrane, puteam să umblu la o stație de amplificare, puteam să dau jos sau să ridic jaluzelele, să sting, să aprind lumina, puteam să deschid un microfon pe la fiecare student, puteam să văd cu ce se ocupă studenții. Toate acestea cu mijloace electronice care ar putea fi disponibile și la noi, dar nu sunt. Drept pentru care, revenind din Coreea de Sud, punând cap la cap toate informațiile aduse de acolo și mai ales ce am învățat, că am învățat multe lucruri, mi-am propus să scriu o carte cu amintirile din Coreea de Sud. Unul din momentele cele mai ciudate ale prezenței mele acolo a fost o vizită în Coreea de Nord. Da. Vizita asta a fost determinată de faptul că firma Hyundai, care produce autovehicule și e bine cunoscută în toată lumea, înființase în Coreea de Nord, la frontiera cu Coreea de Sud, dincolo de zona demilitarizată, cum îi spun ei, o zonă industrială cu vreo 90 de întreprinderi și care costase 10 sau 15 miliarde de dolari. Și ei vreau să-și facă publicitate, să știe toată lumea ce se face acolo. Drept pentru care a cerut tuturor străinilor care erau în Seul și vor să meargă acolo să anunțe. Și m-am anunțat și eu. Costa destul de mult, $300 pentru nici 8 ore. I-am plătit și studentului asistent al meu, ca să vadă și el Coreea de Nord, că nu fusese niciodată, nici nu au voie să meargă cei de Sud, decât foarte rar în Coreea de Nord. Și, în fine, am trecut frontiera și, spre stupefacția mea, tot ce am văzut acolo a fost șocant. Mult mai rău decât era în România. Mult mai rău decât mă așteptam. În primul rând, ne-au ținut 4 ore până ne-au acceptat. Eram 10 camioane, autocare, cu câte 50 de extra coreeni, deci europeni, americani. Ne vedeam imediat după fizionomie, după fizic, că nu suntem coreeni. Și am stat în frontieră 4 ore până când, ce credeți că au făcut coreeni de Nord? Au pus populația în case. Au încetat circulația pe străzi, au închis magazinele. Noi parcă eram o armată de ocupați. Ne-au încadrat în coloană militară cu mașina antemergătoare, cu soldați cu mitralierele pe geam, la început și la sfârșitul coloanei celor 10 autocare. Și așa am traversat mărețul oraș Kaesong, care avea platforma aia industrială pe care ar fi trebuit să o vizităm. N-am vizitat-o. Aia a fost doar pretextul. Am vizitat niște obiective turistice care făceau mare lucru, nu aveau mare valoare, o cascadă mică de tot, un templu și o pagodă. Ei, și cu asta, tot asta a fost timp de 6 ore vizita mea în Coreea de Nord. Am văzut că eram supravegheați de securiștilor, îmbrăcați cam ca ai noștri la costum, aveau la buzunar insigna cu tovarășul și insigna cu steagul Coreei de Nord și ei erau probabil obligați să ne urmărească pas cu pas, să vadă, să n-avem contacte cu populația locală. Oricum, când am traversat orașul ăla, așa, în coloană militară, nu era absolut nimeni pe străzi, magazinele închise, nici o circulație rutieră. La unele intersecții erau niște frumoase milițieni care dirijau circulația inexistentă. Era de râs, pur și simplu. Și am fost instruiți. Nu intrați cu aparate audio-video. Singurul lucru pe care îl puteți lua e o cameră, video sau foto. Nu veniți cu tablete, nu veniți cu telefoane mobile. 2. Nu veniți cu monedă sud-coreană. E interzis tot ce vine din Coreea de Sud, e interzis. Veniți cu hârtii de $1, bancnote de $1, de $1 american.
și la intrare, la plecare din Coreea de Sud, se schimba o hârtie de 20 sau 100 de dolari, se schimba bancnote de $1, singurele acceptate în Coreea de Nord. Și zice, nu fotografiați. Ce? Păi Kim Jong-il și Kim Il-sung. Nu fotografiați magazine, nu fotografiați case, nu fotografiați oameni, nu fotografiați circulația rutieră, care de altfel e inexistentă, aproape nici o mașină. Zic, dar ce avem voie să fotografiem? Natura, domnul meu, natura. Fotografiați copacii, pomii, da, bine. E, bineînțeles că n-am respectat nimic din toate astea și am făcut 400 de poze în 6 ore. Și când m-am prezentat la punctul de frontieră să trec din Coreea de Nord în Coreea de Sud, persoana care se ocupa de așa ceva, nu vă spun cum arătau, erau degenerați fizic coreenii ăștia de Nord. Practic înfometați fiind atâția ani, au 1,50 m, 1,60 m, ca natura atâta le-a dat, ăștia purtau tocuri, bărbații, 10-15 cm ca să-i înalțe, și o șapcă care mai înălța și aia 10 cm. Și ăștia au știut unde să umble la aparatul meu foto ca să-mi găsească fotografii. Da. Și le-am luat bucată cu bucată să se uite la ele. Vă dați seama prin ce am trecut. Și în fine, după o sferă de oră, zice, go! Pleacă! Și am plecat fericit și m-am urcat în autocar și când am trecut și zona demilitarizată, care e plină de bombe și de mine, am ajuns în Coreea de Sud, am telefonat la București, am scăpat în Gulag. Efectiv, nu venea să cred că e posibil așa ceva. Și m-am aflat că, de fapt, coreenii de Nord se interzice complet orice legătură cu Coreea de Sud. Dar pentru că aia investițiile acolo erau obligați să-i primească. Și un detaliu semnificativ, după 2 luni de la vizita mea, era prin septembrie-octombrie 2008 și prin noiembrie-decembrie a venit o vizită a generalilor de la Phenian, Pyongyang, cum îi spune acum, capitala Coreei de Nord, să vadă ce era acolo, în zona aia industrială. Și n-au spus nimic, n-au făcut nicio declarație, n-au cerut nimic. Și după ce s-a terminat vizita aia de nu știu câte ore, singura întrebare pusă de șeful delegației, mare general nord-corean, cât timp vă trebuie să vă luați toate astea de aici și să dispăreți de pe solul Coreei de Nord? Republicii Populare Democratice Coreei. Asta în condițiile în care ei sunt vai de capul lor. Au, ce să vă spun, salariul este $30 pe lună. Asta e un salariu în Coreea de Nord. În Coreea de Sud era $5.000 pe lună, la un muncitor calificat, ce vă spun eu. Și zona asta industrială dădea de lucru la câteva zeci de mii de muncitori de-ai lor. Și le dădea salarii bune, $300 față de 35, era de 10 ori atât, dar față de ce era Coreea de Sud. Și felul ăsta tot trebuia mulțumită, dar pentru că exporta modul de producție capitalist, poate și ideologia și mentalitatea capitalistă, Coreei de Nord nu au dorit așa ceva. Domnule profesor, e o reală plăcere să vă asculte omul, pentru că atâtea informații ne dați încât pur și simplu rămânem fără glas. Eu vreau să vă întreb acum, totuși, pentru că mi-ați vorbit de domnul profesor Denis Buican. Am înțeles de la dumneavoastră că dânsul urmează să vină din nou în România și o să-mi fac o deosebită plăcere să-l revăd, pentru că vreau să vă reamintesc că prin amabilitatea dumneavoastră l-am cunoscut acum 4 ani, când eu realizam o emisiune de televiziune la postul de televiziune pe cablu 6 TV și am avut atunci onoarea să l-am invitat în emisiunea mea și emisiunea e băgată pe YouTube și practic și acum mă uit de multe ori și revăd emisiunea, un om extraordinar și a fost un privilegiu pentru mine să-l cunosc și cred că pentru dumneavoastră a fost un privilegiu să faceți un doctorat cu dânsul sau un masterat, ce ați făcut? Doctorat. Un doctorat. Bun. Acum, haideți să revenim la, practic, dumneavoastră sunteți un fel de, să zic, tată al calității în România. Pentru că prin anii 90-92 ați fost președinte al CNSMC, o inedită, enormă, dar efemeră organizație guvernamentală, precum și ministru secretar de stat în guvernele Roman și Stolojan, fiind supranumit ministrul calității. Din nefericire, părerea mea este că astăzi ne trebuie un minister al calității, dar cu cine să facem? Că avem niște oameni care sunt miniștri, dar cred că nu sunt buni nici măcar să fie portat la ministerul respectiv. Ce ați reușit să realizați în acei 2 ani cât ați fost ministrul calității? Cu ce probleme v-ați confruntat? De ce nu ați preferat atunci o carieră politică celei universitare? Pentru că, fiind ministru, nu se punea problema, că era de ajuns să ziceți, vreau să fiu
nu știu, senator sau deputat și vă trecea partidul pe listă, că totuși erați o personalitate marcantă. Bune întrebări, vă mulțumesc. Trebuie să ne întoarcem în urmă cu aproape 30 de ani, chiar 31 de ani și să vedem ce s-a întâmplat. Deci după marile evenimente din decembrie 89, erau mulți care abia sperau și visau să ajungă la conducere în România. Știți ce bătălie a fost în sediul fostului CC ca să conducă cineva evenimentele și să ocupe un scaun. Eu nu eram absolut deloc interesat, urmăream de aproape ce și cum. Mi se părea că totul este o farsă, că e o intrigă. Nu eram deloc convins de ce auzeam din mass media, dar vreau să văd și cu ochii mei ce se întâmplă. Ei, și în acele condiții am fost chemat de fostul meu profesor Mihai Drăgănescu, academician, fostul președinte al Academiei Române, ulterior devenit. El era prim viceprim-ministru în guvernul condus de Petre Roman, care știți cum s-a creat și cum s-a instalat. Ei, și el m-a solicitat să mă ocup de niște organisme tehnice, spunea el, având în vedere experiența mea industrială și faptul că eram pasionat de așa ceva, începusem să și public, în fine. Și eu aveam 43 de ani, eram încă asistent, pentru că în epoca de aur, ca să ai un doctorat, trebuia să te aprobe tovarăș academician, doctor inginer, și nu îmi dăduse la aprobare. Nu că nu dăduse la aprobare, nu scosese postul la concurs după ce m-am întors din Algeria. Deci eu m-am întors din Algeria în 81 și până în 85 n-a fost niciun concurs de admitere la doctorat. Treaba asta m-a lovit efectiv rău. De ce? Pentru că eu am mai încercat să intru la doctorat în 75 când eram încă în industrie. Doar că acolo erau alte probleme. Noi eram în categoria celor admisibili. Da. Am dat 75 un concurs de admitere la doctorat cu toate aprobările în concurs oficial organizat, dar nu am intrat. Eram 30 de candidați pe 10 locuri și cei care au intrat erau fie colegii mei din facultate, care normal trebuiau să fie acceptați pentru că ei promovau și depindea cariera lor de așa ceva. Lucram în industrie, eram cu totul altceva. Doi erau cei care scriseseră ceva în revistele străine, dar atunci trebuia să ai aprobare de la securitate ca să publici ceva. Erau tovarăși cu moși de răspundere din industria socialistă, care erau acceptați automat ca să crească prestigiul lor, și mai erau și tovarăși cu pedigree, adică cu părinții plasați în funcții mari. Ăștia au intrat. Eu n-am intrat. Și am plecat în Algeria, în 77. Și până în 81 am stat acolo, am lucrat, am călătorit prin toată lumea, am avut alte multe satisfacții, dar nu eram la doctorat. Și în 81, când m-am întors, până în 85, am avut ocazia să mă prezint la doctorat. Și atunci am reușit să transmit unui profesor din Franța, prin poșta română, solicitarea de a mă primi la doctorat în Franța. Nu vă spun decât foarte pe scurt, că treaba asta s-a terminat foarte urât. Scrisoarea a fost interceptată de băieții cu ochi albaștri, care au făcut un plan de măsuri la adresa mea cu 18 puncte, crezându-mă că eu sunt agent al serviciilor de informații franceze. Și mă urmărea chiar persoana, nu-i spun numele, care urmărea pe Monica Lovinescu. În dosarul ăla, tot felul de năzbâtii, una mai azoasă, ca să nu zic altfel, decât alta. Să-mi pună microfoane în ușă, în geamuri, în pereți, să-mi facă percheziție inopinantă, că atâta îi ducea capul, să afle de la biblioteca franceză cu ce străini mă întâlneam eu pe acolo și mai ales ce importanță îmi dădeau aia mie, ca și cum diplomații francezi tot la biblioteca franceză. Complet aerier la toate lucrurile astea. Singura treabă care a făcut-o a fost să pună pe unul din catedră, să le șoptească lor din când în când ce mai făceam și ce mai ziceam eu. Și el a plecat imediat când s-a terminat cu Ceaușescu, a plecat din catedră. Au mai fost și altele oribile, să trimită pe cineva în Franța să vadă cine e la care m-a invitat și mai ales să îmi întindă mie o capcană ca să vadă cum reacționez. Deci erau în negură, nu știau dacă eu sunt sau nu sunt agent al serviciilor de informații franceze. Bineînțeles că de toate astea, numai faptul că m-a urmărit colegul de catedră a fost vizibil, restul eu nu am văzut nimic altceva, dar pe undeva mi-am dat seama ce gravă acțiune era asta, să cer un doctorat în străinătate. Se putea face. Petre Roman a ajuns în cu totul alte condiții să-și facă doctoratul în străinătate. Doream și eu de ce nu se putea. Nu se putea. Și am explicat profesorului francez că, unul, trebuia viză de ieșire de țară, treabă care nu există în lumea civilizată, îmi trebuia pașaport care nu stă la mine, ci la alții, treabă care iarăși nu există în lumea civilizată, îmi trebuia viză de intrare în Franța, n-aveam cum să intru la ambasada Franței, pentru că trebuia să ai justificare acolo și nu te lăsau,
Și în fine, trebuia să am și bani să supraviețuiesc în Franța. 4 ani cât dura doctoratul, și casă masă și taxe. Și am refuzat. Scrisoarea aia a fost interceptată și uitați-vă ce asemenea, ce consecințe a putut să aibă. Deci, 85, în fine, s-a organizat un nou concurs, m-am prezentat, am intrat și până în 89 teza era gata. Dar, să vezi, în 90 am fost numit ministru, puteam să susțin teză. Aveam cu totul și cu totul alte priorități. Deci mă cheamă profesorul Drăgănescu la cabinetul său, în Palatul Victoria. Vă spun cum să intra în Palatul Victoria atunci. Jos erau revoluționarii care te puneau să stai în genunchi în fața pozelor din ziare ale martirilor Revoluției. Să știa că muriseră 1100 de oameni după plecarea lui Ceaușescu, ce a fost oribil, incredibil de oribil. Dar acum se știe de ce s-a întâmplat asta, dar practic toți care intrau acolo erau considerați niște profitori, niște tipi care vreau să ajungă în posturi de conducere și bineînțeles că m-au considerat și pe mine tot așa. Am îngenunchiat în fața tablou pozei din ziar, am făcut semnul cruce și în fine am reușit să intru. Și în cabinetul profesorului Drăgănescu, care era viceprim-ministru, era o vânzoleală nemaipomenită, veneau, intrau, toți cereau ceva. Ce? Motorină, dolari, kilovați-oră, alocare și, bineînțeles, bani de investit în întreprinderi. Acum era depășit total la chestia asta ce putea să facă. Chiar viceprim-ministru, nici Petre Roman nu putea să le dea toate astea. Și avea pe masă mai multe numiri în alb, la mai multe instituții din România, zice, alegeți de acolo ce vă place. Venea să cred. Și, în fine, erau instituții vechi, unele le cunoșteau, nu le spun care sunt. Știu că trebuiau reformate radical. Și pentru fiind și vechi, mi-am zis că o să fie prea multă bătaie de cap cu ele, ia să iau eu ceva nou. Și așa am văzut Comisia Națională de Standard de Metrologie și Calitate, ceva nou. Ce e asta, domnul profesor? Păi, uite, ceva nou. Am pus oameni de la Institutul de Standardizare, de la Institutul de Metrologie, de la Oficiul de Stat pentru Calitate, care este succesorul Inspectoratului General de Stat pentru Controlul Calității Produselor, o instituție foarte temută, plină de securiști și activiști, care sancționa oamenii care nu dădeau calitate pe baza unor legi importate de la ruși. Știam și de ăștia că avusesem de-a face cu ei. Bine, zic, hai să o iau pe asta. Nu știam eu la ce m-am încămat. Am semnat acolo că sunt de acord să mă ocup de ea și după o zi m-am trezit cu mașina neagră la parter, că m-a așteptat, domnul ministru, vă așteptăm, avem Consiliul de Administrație, veniți să-l conduceți. Și ce să fac? M-am dus. Și acolo am găsit câțiva reprezentanți, unii erau numiți mai de mult, alții erau proaspeți. Era și cel care condusese până atunci, un tip care era înainte un tot puternic conducător de organizație socialistă și ăla de-abia aștepta să plece. Și m-a pus să semne niște hârtii, ce am predat, am preluat, gata. M-am făcut ministru și am preluat cu pasivul și activul toată instituția care avea sediu pe Bulevardul Bălcescu 21, într-o clădire, care ulterior a devenit sediu PNL-ului. Și, bineînțeles, Consiliul de Administrație, acolo era baza, trebuia să începem să facem ceva. Eu vreau să mă rămuresc cu cine. Am ceva de făcut și mai ales cât sunt. Am constatat că erau 3000 de salariați în 6 instituții și care erau de mult timp certate unele cu altele, ca la noi. Standardizarea era certată cu metrologia, metrologia cu calitatea, dar oile negre erau la acele inspectorat de stat controlul calității produselor, care făcuse foarte mult rău până atunci și drept pentru care și fusese desfințată înainte de a veni eu. Și fusese ascuns cu tot personalul într-o organizație fără personalitate juridică, dar inclusă în comisia asta mea, numit Oficiul de Stat pentru Calitate. Mi s-a părut mie ciudată soluția asta juridică, dar asta era. Ei, și treaba mea a fost, după ce am participat în niște ședințe de guvern și am discutat și cu Petre Roman și cu profesorul Drăgănescu, să văd ce schimbări trebuie făcute în acest domeniu. Era o treabă de pur tehnic, nimic politic, ideologic, manipulatoriu. Și m-am informat, drept pentru care am călătorit, am început să călătoresc. Vă dați seama că după 10 ani de blocare totală în România, de când venisem din Algeria în 81, până când s-a terminat cu Ceaușescu, eu n-am mai putut să călătoresc afară. Probabil că fusesem urmărit în Algeria și călătorind prea mult acolo, deși am respectat toate legile, mi s-a interzis să mai circul. 10 ani de zile n-am avut dreptul la pașaport. Am cerut de mai multe ori, nici până la Rusia nu mi-au dat voie. Și în fine am fost fericit. Uite, domnule, iau traseele, circulați. S-a dat și pașaport diplomatic, avea și pașaport de serviciu și pașaport turistic, de toate ce n-am fusese 10 ani. Și m-am informat. În primul rând am luat la rând țările dezvoltate din Europa, am ajuns și prin Israel și prin Africa de Sud. Vreau să ajung și în America, dar mi s-a spus că acolo e cu totul altceva și nu e bine să ne băgăm. Și în fine, până la urmă, am reușit să fac niște proiecte de legi și hotărâri de guvern, numai vreo 15 la număr, care să pună bazele noului domeniu numit standard de metrologie calitate.
În primul rând, în calitate, abordarea asta rusească, care de fapt a venit de la american în anii 30, că omul trebuie pedepsit dacă nu dă calitate, trebuia abandonată total. Nu era coerentă cu valorile noi societăți democratice, cu economia de piață. Doi, standardele nu mai trebuiau să aibă putere legislativă, așa cum era înainte, adică puterea unei legi trebuiau să fie facultative. Standardele la noi au fost 40 de ani obligatorii, stasul. Și acum am creat standardele române. În metrologie, nu toate mijloacele de măsurare trebuiau verificate, numai alea implicate în tranzacții comerciale. Un cântar de persoane, ai aflat că ești supraponderat și atâta. Dar în momentul când dai niște bani în urma măsurării unui volum sau unei greutăți, atunci mijlocul ăla de măsurare trebuie verificat. Mă rog, asta a fost numai câteva exemple la ce am umblat, dar erau multe lucruri de detalii. Și a trecut 90, 91, am făcut proiectele astea de reglementări noi. În 91 au venit minerii și l-au dat jos pe Petre Roman. Da. Și a venit Stolojan. Problema mea era că nu aveam cu cine să discut la Petre Roman. De fiecare dată aveau alte priorități. Mă duceam cu 15 kg de documente și cu cine discut, domnul Roman? Păi, cu tare. Nu, că e ocupat, nu era nicio prioritate. Tot ce se făcusem eu acolo nu era nicio prioritate pentru guvernul roman. Am tras o concluzie. Vine Stolojan, mă duc și la el nu, întâi am făcut o hârtie care i-a spus că îl cunoștea pe Stolojan, că era ministrul finanțelor și era un om deosebit de pertinent și eficient de tot ce făcea. Și mi-a plăcut de el, dar acum când a ajuns prim-ministru, a dat ordine secretarei lui să claseze cererea mea de a fi primit cu proiectele mele. Și atunci m-am adresat mass media. Bine că există mass media. Am făcut o conferință de presă, că făceam periodic așa ceva. Am arătat toate proiectele mele de legi și de hotărâri de guvern. Cel mai important era legea protecției consumatorilor, care erau ceva cu totul deosebit și la care muncisem eu. Am scris cu mâna mea cel puțin 12 versiuni. Și a apărut în România Liberă. Ce auzind că un ministru secretar de stat are probleme de comunicare cu primul ministru al guvernului. M-a sunat Stolojan pe scurt. Ce s-a întâmplat, domnul Drăgăscu? Păi s-a întâmplat că v-am trimis un memoriu, s-a înregistrat numărul cu tare în ziua cu tare, dar a fost clasat, mi-a explicat secretarul nostru. Vă rog să veniți la cabinetul JET. Și mă duc, îi explic ce și cum, îl cheamă pe un acolit al lui de acolo, era secretar de stat și el, cred, Marcă Todoriu îl chema. Zice, domnul Todoriu, să vină domnul Drăgăscu la ședința de guvern cu tare, să prezinte ce a făcut. Doi, vă apucați și discutați fiecare proiect de lege și de hotărâre de guvern și dați drumul, da? Să trăiți, am înțeles, doar așa. Nu se spunea încă așa, dar, mă rog, omul imediat a reacționat. Și așa am reușit să demarez. Și mă duc la Todoriu în cabinet, ăla vorbea ca un derbedeu, ca un revoluționar eșuat, ca să zic așa. Ce aia măsii este politica națională de promovare a calității. Ce aia alta măsii este oficiul de protecție a consumatorului. De ce trebuie să facem asta? Și am explicat, uite cum e în vest, eu sufăr foarte mult de faptul că noi suntem tratați atât de prost de agenții economici care îi avem acum și care și-au luat nasul la purtare. Românii au învățat lucruri proaste și n-au nici bani și abia așteaptă să scoată banii de la clienți fără să ofere mare lucru în schimb, iar străinii vin și ei tot cu gândul să jegmănească. Nu toți, evident, dar trebuie să ne ferim de ei. Lumea nu este instruită, educată. Un consumator român cumpără numai la preț minim, nu cumpără la calitate maximă, că nu știe ce e aia și nu spune nimeni ce înseamnă. Da, bine. Și ce facem? Păi facem așa, și iar a început cu expresiile astea golănești, în sediul guvernului. Și am spus, domnul secretar de stat, aici e sediul guvernului României, eu vin în mediul universitar, eu nu sunt obișnuit să aud asemenea expresii. Dacă mai continuați, mă scol și plec. A rămas așa ca la detenție, s-a aștepta, mi-a arătat ușa, sunteți liberi. Și gata, am terminat discuția cu el. Și pe 15 ianuarie 92 am depus cerere la, era ziua lui Eminescu. Am depus o cerere la cabinetul Stolojan să renunț la postul ăla, să-l dea cu eu știi și eu plec înapoi în universitate. Deci a fost un șoc pentru mine să văd că asemenea oameni existau acolo. Și ce s-a întâmplat cu domnul Todoriu? Domnul Todoriu a început să discute proiectele mele cu subalternii mei cu care lucrasem aceste proiecte, fiecare pe domeniul lui. Standard de metrologie, calitate, și le-a promovat. Dar le-a promovat cum au vrut ei, eliminând multe lucruri și adăugând altele. Și în august 92, deci la 8 luni după marea discuție, apar acestea sub formă de ordonanțe. Ordonanța 19, desfințarea comisiei mele, ordonanța 20,
nu, 18 era desființarea comisiei, 19 era standardizarea, 20 era metrologia și 21 protecția consumatorului, care practic este opera mea. Dacă nu era ideea mea să ne ocupăm de protecția consumatorului, ăștia habar n-aveau că există așa ceva în Occident. Și constat acolo, în ordonanța asta de protecție a consumatorului, că au eliminat 4 lucruri esențiale, care, dacă continuau, erau altfel. În primul rând, noi nu avem teste comparative, eu le introdusesem de atunci. Tot ce se pune pe piață trebuie testat prealabil în laboratoare acreditate și ălea să dea publicitate pe piață. Nu fiecare prestator, când vrea să pună ce minciuni, e conflict de interese. 2. Avocatul poporului să se ocupe de consumatori. Avocatul poporului nu exista atunci, dar în 97, când s-a creat avocatul poporului, nu i-au introdus și asemenea responsabilități. Am discutat și cu Ciorbea și cu doamna Weber, acum nu știu dacă se poate face ceva. 3. Politica națională de educare a consumatorului. Oamenii noștri trebuie educați, să știe ce e bun și ce e rău pe piață prin propriul lor discernământ, nu prin publicitatea asta mincinoasă care e peste tot. Și ce spune unul și altul care vrea să-și vândă produsul. Și 4. Informarea. Educarea în școli, a tineretului. Ce să cumpere, cum să cumpere, ce să mănânce, chestii de astea. Nu s-a făcut nimic. Toate astea 4 moarte. Sunt de 30 de ani. Am încercat să-i scriu noului ministru Năsui, văd că nu răspunde. Am încercat să mă adresez altor factori de răspundere. Nimic. Nu interesează pe nimeni la ora actuală protecția consumatorului, deși în condițiile pandemiei ar fi trebuit să intervină mult mai activ decât să spună că 95% din măștile de pe piață sunt false. Asta este o manipulare ordinară. Cum au testat ei? Numai EMAG-ul vinde vreo 4.000 de tipuri de măști. Au testat ei ceva, nici nu știu ce înseamnă laborator acreditat, nici n-au bani să plătească o testare. Deci, atât a adus capul. În 2019, parcă anticipând ce se va întâmpla în pandemie, fostul președinte la Autorității Naționale de Protecție a Consumatorului, ANPC, în care Marius Pârvu, m-a invitat să devin consilierul lui. Domnul Pârvu, dacă vreți să schimbăm ceva, da, eu ca să iau niște bani, numai ca să fiu onorific aici, nu-mi trebuie. Sigur, veniți, dar încercați să gândiți un plan de restructurare a ANPC-ului, ce facem, cum facem. Legislativ trebuie schimbat mult. ANPC-ul, între timp, în 30 de ani, fusese aruncat de unde îl lăsasem eu la Secretariatul Guvernului, fusese la primul ministru inițial, Secretariatul Guvernului era bun, acum e așa, un fel de instituție subordonată la Ministerul Economiei. Și ei sunt în concurență, în ghilimele concurență, cu autoritățile naționale și cu alte organisme de supraveghere a pieței, deși prin lege supravegherea pieței revine integral la ANPC-ul. De exemplu, ANSVSA, Agenția Sanitară Veterinară, care se ocupă de tot ce este produs alimentar, agricol. Și au și ei anumite competențe, doar că se calcă pe picioare și nu fac ce le trebuie consumatorul, fac ceea ce crede că trebuie. Fac controle prin restaurante, fac controle tematice pe la tot felul de producători, dar spun, am dat amenzi în valoare de 300.000 de lei. Rahat. Absolut mă încălzește cu nimic. Fără să spună numele agentului economic care a fost găsit în offside și de ce a fost găsit în offside. Că depășiseră termenul de valabilitate, că erau preparatele conservate în produs. Astea sunt fleacuri. Nu interesează pe nimeni chestia asta. Interesează ce au făcut pentru consumatori. Asta e activitatea lor de atâția ani, știți. Ei, și au și salarii mult mai mici cei de la ANPC. Și vine 15 martie 2019, ziua consumatorului internațională. Eu o introdusesem și o și sărbasem de 2 ori, 90-91. Și să văd pe Pârvu ce știe să facă acum. Și ce credeți că face Pârvu? Pleacă la Chișinău să sărbeze ziua consumatorului acolo. Culmea, și aia tot de mine introdusă în 90-91, pentru că omologul meu de la Chișinău mi-a devenit prieten, era un om foarte activ și urmărea tot ce se întâmpla în România, făceau și ei la Chișinău, dar și ei legea standardizării, legea metrologiei, legea protecției consumatorului, ziua consumatorului. Deci toate astea au plecat de la noi și Pârvu se duce să sărbeze la Chișinău ziua consumatorului, iar la aici nu s-a făcut nimic, nici măcar o conferință de presă sau ceva online. Și când a venit Pârvu, am încercat să-l întreb ce și cum, el mi-a spus că să-mi văd ale mele și atunci zic, demisia, poftiți. N-avem ce comunica, eu nu stau în condițiile astea. Ce să fac? Și de atunci s-au schimbat 3 președinți ai ANPC-ului, fiecare cred eu că sunt bine ale cuiva, pentru că, practic, această instituție are de 4 ori personalul Ministerului Sănătății și este total absentă pe piață în condițiile pandemiei. Ei trebuiau să ne spună niște chestii legate de dispozitive medicale, de măști, de teste, de multe lucruri. Pentru ei, certificarea și acreditarea sunt ceva scump, inutil. Deci nu există. Ori certificarea și acreditarea sunt 2 lucruri care au plecat de la mine. Certificarea înseamnă să recunosc în scris că un produs, un serviciu sau o persoană este conform unui standard, deci să am standardul ăla în spate
Și cineva trebuie să evalueze și ăla trebuie să fie moral impecabil, adică să nu spună minciuni. Ori treaba asta la noi este luată foarte ușor ca ceva care se poate falsifica și degeaba există. Iar acreditarea înseamnă recunoașterea scrisă a faptului că o organizație funcționează și este organizată și funcționează conform un altui standard, și ăla transparent și predefinit. Ori deci nimic de toate astea nu se fac la noi. ANPC-ul nu dă doi bani pe certificarea acreditare. Are niște laboratoare de testare cu un singur angajat. Și au avut o vreme acreditare, după aia nu mai au deloc. În schimb, guvernul le-a dat ce? Să facă evidența celor care au diamante. Că vezi, Doamne, ăia sunt bogații zile și trebuie să plătească probabil ceva sau... De ce trebuie să știm noi cine are diamante și unde le țin? Sau să acorde titlurile la bijuterie de aur și de argint, să vadă cât aur este în fiecare bijuterie de asta. Stăiurile astea nu treabă cu protecția consumatorilor, trebuia să le dea cuiva, probabil. Și faptul că sunt atârnați la Ministerul Economiei înseamnă salarii foarte proaste. Deci oamenii de acolo nu sunt motivați. Și mai e ceva, sunt fel de probleme pe piața românească și poate le discutăm și pe astea, care nu sunt rezolvate, nu de una, de peste 2 decenii. Și probleme care se agravează din lipsa corelării legislative. Trebuia să se ocupe Consiliul Legislativ de chestia asta. Nimic, nici nu vor să stea de vorbă. Trebuia să se ocupe ANPC-ul și să propună sistematic la guvern să se îmbunătățească legislație. Ei propun, dar nu li se aprobă, probabil. Nu știu dacă ăsta e mecanismul. Și văd că acum ministrul Năsui e pus pe alte fapte, vrea să faciliteze comerțul de la fermă la furculiță, cum se numește el, o schemă de business din Occident, prin care producătorii de legume, fructe să vină cu ele acasă la fiecare client consumator și să felul ăsta să fie cu toții mulțumiți. Ăla că și-a făcut vânzarea și tu că ai primit acasă legume, fructe proaspete. Dar nu mai ai posibilitatea de a alege. El ți le dă la tariful și la calitatea lui, ce știe, ce poate, ce face. Asta e una. Al doilea, nimeni nu ocupă de certificarea celor produse ca să știu dacă sunt ceea ce trebuie. Și al treilea, cred că nu o să fim în stare să satisfacem cerințele consumatorilor și că după ce au văzut ce e supermarketuri, nu mai acceptă orice ai noștri. Asta e ideea. Eu i-am întrebat de mai multe ori pe mai mari comerțului de la noi de ce nu suntem în stare să facem un supermarket cu produse românești. Știu că e interzis de Uniunea Europeană să faci segregație pe bază de proveniență. Trebuie să fie toate la un loc. Supermarketurile au făcut raioane care să fac produse românești. Bacalea sunt puțin diversificate și unor de proastă calitate. Trebuie să recunoaștem. Mai treaba asta ei nu o recunosc. Pentru că nu suntem în stare. Producătorii noștri nu sunt în stare să asigure. Uitați-vă ce eforturi extraordinare supraomenești a făcut ministrul Daia. L-am apreciat pentru asta. Ca să pună în valoare produse românești. Cât s-a chinuit să facă magazinul ăla, cât s-a chinuit să facă niște depozite, niște soluții de transport, de comercializare civilizate, producătorii noștri refuză să coopereze unii cu alții, să se asocieze cooperativ. Poate să ne înțeles, dar nu știu cât timp va mai fi. În schimb, tot ce este standard de produs, tot ce este certificare facultativă de produs, refuz total. Eu văd ce am. Și prețurile sunt de multe ori mult mai mari decât ale produselor din import. De ce? Că se adaugă tot felul de taxe de-astea, accize, TVA și alte minuni pe care ei trebuie să le suporte. Și prețul ăsta se restrânge prețul mărfii care se oferă consumatorul. Deci marfa românească mai proastă și mai scumpă decât marfa venită la supermarket. Și atunci apar reacții de-astea aiure. Dacă cumperi un produs românesc, banii tăi rămân în România. Dacă cumperi un produs străin, banii tăi pleacă din România. Cumpărați cu credere produse românești. Asta este propagandă ordinară, manipulare și, vă spun, mulți au tratat în derizoriu chestia asta, că a fost și înainte de aderarea României la Uniunea Europeană în 2007. Pe toate șoselele noastre apăruseră chestiile astea. Deci am putea să luăm exemplu de la supermarketurile existente, cum funcționează, cum sunt organizate și să încercăm să le organizăm și noi. Dar nu avem ce pune în rafturi. Și acolo se respectă primul drept al consumatorului, care este dreptul de a avea de unde alege. Ăsta e un drept la care m-am luptat eu foarte mult. Dreptul de a avea de unde alegere a fost refuzat pe timpul lui Ceaușescu, pentru că erau decât produse românești, nu puteam să le comparăm cu cele din afară și erau de o diversitate sortimentală și de o gamă de calități foarte redusă. În Occident nu e așa. Vedeți ce se oferă în supermarketul. Românii au rămas șocați când au văzut cum arată supermarket. Eu le știam de când eram în Algeria, colindasem în Europa Occidentală, am avut 10 ani de avans. Și de asta am făcut protecția consumatorilor. Dar supermarketurile sunt un exemplu de cum ar trebui să fie organizat și totuși nu se face. Deci cam asta era răspunsul la a doua întrebare. Foarte vast răspunsul și, dom'le, pur și simplu nu vine să cred
că uite, trăim în anul 2021 și nu avem ceea ce ar fi necesar să avem cu prioritate absolută. Deci, ăsta ar trebui să fie ministerul, după părerea mea, cel mai important din Guvernul României, Ministerul Calității. Pentru că e o vorbă care zice, ce mănânci, aia ești. Spunem ce mănânci ca să spun cât de sănătos ești. Ori dacă mâncăm toată ziua euri și alte mizerii care ne vin din Occident. Domnule profesor, vreau să vă întreb următorul lucru. Din câte știu eu, din 1992 și până în prezent, sunteți manager al Fundației Române pentru Promovarea Calității din București. Cred că în acești mai mult de 25 de ani ați reușit să realizați lucruri mai mult decât pot eu să înțeleg, pentru că nu sunt în domeniul specialist. Cu ce probleme v-ați confruntat și cum le-ați soluționat? Pentru că totuși Fundația Română pentru Promovarea Calității din București sună foarte frumos, sună ceva așa ca în filme, dar nu știu dacă politicul la fel nu v-a pus stăpi. Așa este, exact asta este. Vedeți, cuvântul promovare este perceput la noi ca fiind strigat rozinci în piață. Aolă. Da, și gargară pe canalele medii. Aolă. Pe cuvânt. Asta înseamnă promovare în România. Promovare în Occident înseamnă cu totul altceva. Înseamnă promovarea calității, dezvoltarea capabilității pentru calitate a unei organizații. Acolo există respect pentru client. Exact, exact. V-ați marcat excepțional. La noi nu avem respectul față de client. Și de ce? Eu tot trebuie să-i învăț pe cei din domeniul ăsta productiv, inclusiv prestări servicii. Dacă nu plec de la cerințele clientului, care sunt nevoi și așteptări puse în scris, nevoi la prezent și așteptări la viitor, eu nu am nicio șansă să văd produsul. Și este chiar un cerc virtuos care se creează în interfața producător sau furnizor și client, dacă eu întâi iau cerințele, apoi realizez produsul, serviciu numai conform acestor cerințe, nu cum vreau, pot, știu eu, așa cum fac mulți la noi, și la urmă iau reacția clientului. Mi-a plăcut, nu mi-a plăcut, de ce mi-a plăcut, de ce nu mi-a plăcut. Dacă reușesc să parcurg sistematic acest cerc cu cele 3 etape, cerințe, produs și reacție, reușesc nu numai să mă mențin pe piață, dar să dezvolt cifra de afaceri și profitul. Toți visează profit, profit, profit. Valoarea numărul 1 în România la ora actuală este banul. Și toți visează să facă profit. Ori nu sunt în stare nici măcar să aibă o cifră de afaceri cât de cât. Știați că din aproape 1 milion de firme înregistrate în România, mai mult de jumate nu sunt active și din astea mai mult de jumate n-au profit? Exact. În halul ăsta se lucrează, domnule, la noi. În halul ăsta. Vine capitalul străin și se minunează cum ați putut și cum puteți să lucrați în halul ăsta. Și acum, în pandemie, a fost și mai grav, că au mai falimentat și alții. Deci toate astea pleacă de la lipsa orientării spre client, să spunem, în managementul calității. Vedeți, tot ce facem noi poate fi orientat spre unul sau altul din cei 2 parteneri, furnizor sau client. Dacă fac să fie mie bine furnizor, numai ce știu eu, ce pot eu, ce vreau eu, și nu pasă de client, ce se întâmplă la noi, asta înseamnă orientare furnizor. Dacă fac ceea ce fac ca să-i conteze pentru client și să fac tot ce fac ca să fie lui bine, asta se cheamă orientare client. De exemplu, eu acum când vorbesc, mă gândesc la cei care mă ascultă și încerc să-mi adaptez limbajul, debitul, intensitatea vocii la cel care mă ascultă. De ce? Ca să-i fie lui bine. Mai sunt multe alte exemple. Deci sunt unii care se gândesc și ei la client, dar rar. Cei mai mulți se gândesc la buzunarul lor, cum să ruple, forțând prin publicitate vânzarea unui produs. E rușine că este așa, dar asta este. Pentru ca să răspund la întrebarea dumneavoastră, Fundația Română Promovarea Calității a fost ideea și realizarea profesorului Vasile Cătuneanu, care a fost și mentorul meu în școală, a fost mult timp directorul general al Învățământului Superior din Ministerul Învățământului și care a avut această idee genială, pentru că a predat mult timp calitate în școală înainte de 90, se chema conducerea calității, nu managementul calității. A creat această fundație în 92, exact după ce am părăsit eu guvernul. Și a creat-o într-un fel și ca să am eu o continuitate, pentru că m-am numit imediat secretar general și așa am rămas. N-am visat să fiu președinte, vicepreședinte, avem alte persoane. Cu scopul ăsta de a dezvolta capabilitatea pentru calitatea organizațiilor din România. Un scop foarte nobil și foarte ușor de înțeles. Ei, nu. Am avut ocazii în care ne-am dus până la organizațiile guvernamentale și le-am spus, ați ieșit complet din calitate, că asta a fost viziunea lui Petre Roman, dar continuată și de următorii.
Guvernul nu mai are nimic de făcut pentru calitate. În condițiile economiei libere de piață, piața reglează totul, inclusiv calitatea prin legea cererii și oferte. Corect? Până aici e corect. Dar este distorsionată total relația asta. În momentul în care eu, consumator, sunt ignorant, needucat, nu știu ce am pe piață, nu știu cum să interpretez caracteristicile care mi le dau producătorii și mai ales nu știu ce trebuie mie. Eu n-am discernământ să aleg ce trebuie mie pe piață. Consumatorul occidental nu e așa, se duce la consilier de vânzări și ăla îi spune și e problema și de interese aici. E conflict mare de interese între cel care face publicitate și producătorul, distribuitorul, prestatorul respectiv. Eu nu pot să fiu și una și alta. Să fac și publicitate și să fac și produsul. Pentru că interesul meu e să vând produsul. Puțin nu pasă de consumator, nu? Și în dilema asta există un răspuns clar de decenii în care se refuză în România. Produsul care trece de la furnizor la consumator poate fi evaluat și de consumator și de furnizor. Până aici suntem de acord, da? Dacă evaluează furnizorul, consumatorul are totdeauna obiecția asta. Tu, furnizorule, vrei să-ți vânzi produsul, ești interesat numai de asta, vrei să scoți bani, profit, foarte bine, interesul tău, dar nu ești al meu. Consumatorul, dacă evaluează el produsul care vine de la furnizor, vine furnizorul și spune, bă, consumatorule, tu ești ignorant, n-ai cu cine, cu ce, unde să măsori produsul ăsta al meu și ai fost influențat, manipulat de unii și de alții. Deci nu dau doi bani pe evaluarea ta. Soluția este intervenția celei de-a treia părți. De-aia se cheamă evaluări de terță parte. Într-un contract, furnizorul e prima parte, clientul, consumatorul e secundă parte și apare terță parte, care poate fi un laborator de testări, un organism de inspecție, un organism de certificare și altele. Și ăștia ce fac? Testează produsul care trece de la furnizor la client în interesul public, al statului, dacă vreți, național, nu se mai vorbește la unii intervenește. Deci ăștia trebuie plătiți de guvern, trebuie plătiți de organizații de protecție a consumatorului împreună cu ceilalți. Și ar trebui să funcționeze și la noi schema asta. Uniunea Europeană a băgat în România milioane de euro, imediat după ce au fost aprobate reglementările propuse de mine în 92, ca să creăm așa numita infrastructura calității. Infrastructura calității însemnând aceste organisme de certificare, de inspecție și mai ales laboratoare de testare. Și s-au creat. Există și o pălărie a lor care se cheamă Organizația de Acreditare Națională, RENAR, Rețeaua Națională de Acreditare din România. Nu pot să vă spun câte piedici a avut și câte ștânci băgate la diferite niveluri, numai ca să nu se facă asta. În primul rând au spus, tu, acreditare, trebuie să te ocupi numai și numai de producție, nu de altceva. Și există o reglementare a Uniunii Europene care spune acreditare se face și în domeniul serviciilor. Spitalele trebuie acreditate, universitățile trebuie acreditate, școlile trebuie acreditate. Nu, dar astea se ocupă cu totul altceva. Bun, facem așa, se ocupă altcineva. Acum avem pentru acreditarea școlilor și universităților celebrele ARACIS, Agenția Română de Asigurare a Calității Învățământ Superior, și ARACIP, Agenția Română de Asigurare a Calității Învățământ Preuniversitar. Ei bine, niciuna nici alta nu fac asigurarea calității. Asigurarea calității înseamnă să genereze încredere în faptul că școlile, universitățile vor satisface cerințele beneficiarilor lor. Ori la noi astea ce fac? Astea transmit de sus în jos din minister, instrucțiuni, regulamente și veghează numai la aplicarea legislației respective, să informează ce se întâmplă cu universități, că dacă când au apărut universități private nu mai pot să știe ce se întâmplă cu banii, cu încasările, cu toate astea. Și în plus s-au făcut ele niște standarde care că trebuie să le îndeplinească universitățile și școlile ca să funcționeze. Doar că standardele astea nu au nicio treabă cu calitatea. Eu sunt profesor universitar, pentru ca să fiu acreditat de ARACIS cu disciplinele mele la fiecare 2 ani, trebuie să realizez 16 documente. 16 documente. Puteți să vă imaginați câtă bătaie de cap au cu ele. Și alea pe 3 suporturi. Electronic, hârtie și CD. Așa vor birocrații de la ARACIS. Și se uită cineva pe ele? Probabil. Ei zic că și-au făcut treaba, domnule. Ce Dar asta încă nu e nimic. Au făcut un top al universităților în care au pus ca și criterii de evaluare 95 de criterii. Dacă ați auzit ce criterii au, vă cruciți. Metri pătrați de birou de profesor, metri pătrați de birou de conferențiar, metri pătrați de birou de șef de lucrări. Am impresia că e o bătaie de joc de neimaginat. Câte calculatoare înainte de 2010 și câte după 2010 aveți în dotare? Ce suprafețe de laborator, ce suprafețe de săl de seminar, ce suprafețe de săl de curs? Cu totul altceva decât e în Franța. Astea chestii contabile, domnule, am ce treabă cu care. Da, totul așa. Știți că Statele Unite, foarte bună observația, în Statele Unite este un singur criteriu pentru universități ca să le compar. Sunt sute de universități acolo și toate iau bani mulți. Criteriul se cheamă angajabilitate, employability. Adică rata
de angajabilitate a absolvenților. Câți la sută din cei care absolvă într-un an se angajează în domeniul pentru care s-au pregătit. Aia e succesul universității. Atât, nu metri pătrați. Deci oameni pragmatici 100%. Da, da. Și eu am lucrat acolo în condițiile astea. Și am văzut cum se făcea evaluarea. Pentru că, în funcție de evaluarea asta, ei au dreptul să-și pună tarife. Mă iertați, că vreau să fie și un fel de dialog. Dom'le, din moment ce la ăia de rezultate, la noi de ce nu se face așa ceva, domnule? Nu se face pentru că se opun fel de fel. Politicul. Nu neapărat. Sunt rezistențe din interiorul sistemului. Este rezistența la schimbare, dar și la o voință. Să vă spun ce s-a întâmplat. Am insistat eu foarte mult la Aracis și până la urmă am introdus și criteriul ăsta cu angajabilitatea. L-au introdus pe ușa de dos, eu am comunicat cu șefii lor, am făcut zeci de articole mass media și în străinătate, am publicat ea criticare de tot. Și am scris și lui Băsescu, și lui Iohannis, și la Camera Deputaților. Nicio schimbare. Ministrul Învățământului, da. Și vreau să vă zic că au introdus pe ușa de dos acest criteriu. I-au dat o pondere de asta insignifiantă, sub 0,0 nu știu cât la sută, și s-au trezit râții justiție. De cine? De universitățile care lucrează pe stoc, adică pe șomaj. Avem o grămadă de asta. Astea care nu fac ceva bun pentru societate, aș zice eu, îndrăznesc să spun asta, deși m-aș sancționa mulți pentru afirmația asta. Pentru că universitățile care își asigură imediat locuri de muncă suntem noi, inginerii, sunt medicii, sunt arhitecți. Cam atât. Restul cei cu bla bla nu prea. Am înțeles că sunt în șomaj nu numai aia de la științe filozofice, sociale, politice, dar și dreptul, dar și economia. Sunt zeci de mii de avocați. Păi da, sunt mult prea mulți, s-au făcut mult prea mulți. Și s-au învățat. Ăstea să fac cei mai ușor. Nu le trebuie laboratoare, nu le trebuie proiecte de diplomă, practic, totul este gargare, cum spunem noi ingineri. Așa. Ei, și ăștia i-au dat în judecată pe ea de la Aracis și au până la urmă au suprimat acel criteriu. Și era singurul criteriu. Vă spun, în Statele Unite există topuri naționale cu mii de universități. Prețul la ei, tariful de școlarizare, era când am plecat eu, dar acum este aproape triplu, între, cât să zic, 1000 și 20.000 de dolari pe an. La licență. Acum e 70.000 pe an la licență. Pentru că în funcție de cât e de înalt acest employability, rata de angajabilitate, ai dreptul să ceri tarif mare. Cele mai mari universități sunt în America Harvard-ul, care produce oameni de afaceri, și MIT-ul, Massachusetts Institute of Technology, din Boston, care produce ingineri. Astea sunt cele mai bune universități. 70.000 de dolari pe an. Când eram în STUA și aveam de-a face cu studenți, am constatat cu stupoare multe lucruri. Primul, aveam studenți mai mult extra-americani, din Asia și din Africa. Și ne întrebau pe fiecare de ce țară ești, că mie îmi place să cunosc. Tot de creiere. Da. Nu, aia vine mai târziu. Sunt ajutați de comunitățile de acolo. Aveam 10 studenți din Bangladesh. Din 70 de studenți, 10 erau din Bangladesh. Zic, de unde aveți voi bani să plătiți aici? Țară de lumea a patra, Bangladesh, e mai rău decât India. Și îmi dau un răspuns, dar m-a lăsat mască, zice, comunitatea Bangladesh din Statele Unite ne ajută. Cum adică comunitatea Bangladesh? Păi, de cutare care are latul de hotelul, cutare care are firma de topit fiarele, cutare care face... Lucrau în America de greu. Și comunitatea locală, ca să le vină oameni scoriți din acolo, și ajută tinerii din țară. Ați auzit la oamenii noștri din diaspora să facă chestia asta? Niciodată. Țară din numai patru. Da. A doua, nu vreau să lucreze în echipă, americani. A lucra în echipă este suprema valoare din Asia de Sud-Est. Și în Coreea, și în Japonia, pe unde am mai umblat, acum am fost și în China. A lucrat în echipă. Cu randament maxim. Nu numai, dar echipa pune în valoare relațiile dintre oameni, apar sinergii, dacă știți ce sunt astea. Și sinergiile alea, la noi lipsă, pentru că noi le dăm în cap unii altora. Da, la noi se moare vecinul să iau capra. Așa, am adus un auditor taiwanez. A fost profesorul meu de audit din Franța. Știa perfect. Plouă. Profesorul meu de audit a rămas pur și simplu stupefiat după ce am auditat cu el 16 întreprinderi din România. 16 am auditat. Și am făcut o mare conferință publică la Constanța, la statul major al armatei, că ei au organizat toată treaba asta, să vadă cum stăm. Și cum credeți că se începe conferința auditorului, fostul meu profesor? La noi în Taiwan, când unul se ridică, 10 îl ajută să fie mai ceva decât este. Și am constatat cu mare amare aici în România, că la voi în România, când unul se ridică, zice, îi dați în cap. Să știți că vă terminați ca nație dacă mai continuați așa.
Taiwanez, domnule. Taiwanezul? O insulă, domnule. O insulă, dar insula aia am înțeles că este... Am fost în Taiwan, este fantastică. Este ceva de neimaginat. A fost primul meu ce contact. reușesc ei să producă. Da. Mi-a povestit acum vreo săptămână profesorul Alexandru Mironov, zice, domnul Dragoș, în Taiwan este cea mai mare firmă de producătoare de semiconductori din lume. Da. Dar totul s-au specializat mai așa ceva. Știți pentru ce m-am dus la Taiwan? În Taiwan? Nu. Eu am mers pe urmele dictatorilor. Odinioară repudiați de Ceaușescu și gașca lui. Chiang Kai-shi, exact. dușmanul lui Mao Zedong, care are mauzoleu o splendoare la Taipei, în Taiwan, și Park Chi-jan-hee din Coreea. Park Chi-jan-hee are un mormânt la Cimitirul Național din centrul Seulului, o splendoare. La ei mormintele sunt niște mobile, așa mari de pământ, cu iarbă, și fac și eu un fel de parastase, în care se culcă pe mormânt, cu fața în jos, și discută cu mortul de acolo și mănâncă și aduc băuturi.